Domnul Dobre, felicitări, a fost Mulțumesc. o ediție extraordinară și are încă o importanță, am înțeles. V-ați reunit, se fondează o asociație, o federație internațională de oină. Da, în primul rând mă bucur că a fost un eveniment care a fost organizat în condiții foarte bune de vreme. Știți foarte bine că aveam oarecare probleme de regulă, nu de când jucăm aici, fapt ce ne-a bucurat. De asemenea, am ținut foarte mult să fie foarte mulți copii prezenți. Ați văzut că au fost foarte mulți copii prezenți la acest eveniment și în același timp am făcut demersuri pentru că știți că avem foarte multe solicitări de practicare a oinei în afara granițelor țării. Am făcut solicitarea de a veni cei din țările care vor să practice acest sport la acest eveniment. Din păcate, această procedură a obținerii vizelor pentru anumite țări ne-a îngreunat activitatea. Din cele vreo 7-8 țări care manifestă intenția de a practica oina în momentul de față au început să practice oina, nu sunt prezente decât 3 țări reprezentate aici. Pe lângă România mai este reprezentată Republica Moldova și India. Le mulțumesc mult pentru faptul că sunt alături de noi. Ce mă bucură pe mine este faptul că jocul de azi, indiferent cine a câștigat, a făcut o foarte bună promovare a acestui sport și cred că i-am convins pe cei care sunt prezenți, în special pe Arun, care a venit de la distanță foarte mare din India, pentru că domnul Onică știa ce înseamnă oina pe viu. Arun e prima dată când vede oina pe viu și dacă până noi l-am convins să facă acest sport în India fără să-l vadă pe viu și s-au dezvoltat foarte bine acolo, sunt convins că acum, după ce se întoarce, după ce a văzut un meci pe viu, o să aibă o altă perspectivă asupra jocului de oină. Vor primi sprijin din partea noastră, de altfel astăzi este prezentă o televiziune în India care filmează jocul de oină, după ce a filmat acum 2 zile în Nepal, așadar și noi suntem interesați să vedem ce se întâmplă acolo și să promovăm în România, dar dincolo de toate cred că evenimentul a fost extrem de reușit, am fost încântați de această îmbinare între muzică, cultură, tradiție, ați văzut momente artistice extraordinare, mulțumesc maestrului Gheorghe Turda pentru acel moment fantastic cu cântece patriotice și pentru prezența atât a ansamblului Flori de Bărăgan cât și a buciumașilor care au dat o altă valoare acestui eveniment. De asemenea, sunt foarte bucuros pentru că ați reușit să fiți alături de noi din Republica Moldova, pentru că știți foarte bine de ceva timp, chiar dacă ne unesc foarte multe lucruri, iată că și oina este o punte de legătură peste Prut și faptul că ați reușit să fiți prezenți ne bucură atât pe dumneavoastră în partea ca persoană fizică, pe președintele Federației, pe domnul Ropos și pe toți ceilalți care sunt alături de noi, pentru că simțim că sunteți alături de noi.